Xenofon, calificatul. Dacă miroseam a fraier, m-ați fi aruncat în aer. Dar aveți forța prea mică și gheruțe de pisică. Ghearele mele de vulturi doar vă strâng puțin și scuturi. Și cade în secunda 2 șmecheria de pe voi. Eu sunt căpetenia, bossul, bossul. Cota la valoarea mea e peste nivelul vostru. Eu sunt căpetenia, sunt pe val, sunt pe val. Nu permit ăștia ca voi la masa cu cașcaval. Eu sunt căpetenia, bossul, bossul. Cota la valoarea mea e peste nivelul vostru. Eu sunt căpetenia, sunt pe val, sunt pe val. Nu permit ăștia ca voi la masa cu cașcaval. Vedeți că ați greșit adresa, tot în mâna mea e lesa. Lătrați la poarta greșită, stați la voi în pătrățică. Cum să mergeți la război fără valoare la voi? Și cum să vă dați la urs când el vă vede de sus?